Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și vă îmbrățișez cu drag. Ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac citirea pentru vibrația zilei 8. O vibrație profundă, puternică. Avem aici implicate două arhetipuri, leul și scorpionul. Haideți să săpăm adânc. În tarot avem puterea sau forța interioară de a trece peste obstacole. Această carte mai înseamnă și disiparea ego-ului, liniștea interioară că lucrurile se armonizează, încrederea interioară în propria intuiție că totul va fi bine. În Lenormand avem sicriul, sfârșitul unei ere, ieșirea din Ice Age, renasc. Aici, vedeți, am o coroană, adică am depășit un obstacol. Evident, cartea aceasta în combinație, dacă aș face o citire ale Lenormand, ar avea diferite înțelesuri. Dar în acest context înseamnă că nu mai opun rezistență. Și pentru toți cei care m-au urmărit de-a lungul timpului, vă aduceți aminte de exemplul, dacă eu opun rezistență, lucrul acela din viața mea persistă. Adică, dacă eu mă înverșunez într-o direcție anume, acel lucru persistă, nu se schimbă cu nimic situația, nu mă simt mai bine, nici mai fericit și poate nici mai sănătos. Ce mai avem aici? O posibilă legătură cu medicina, cu un medic. Poate să fie. Cifra 8 este stăpânirea planului fizic, alchimia. Casa 8-a a Scorpionului, care vorbește despre sex, banii altora, putere, transcendere, alchimie, mister, subiecte tabu. Poate în sfârșit depuneți armele și nu mai cercetați ceva anume. Voi știți cum rezonează cu voi informația. Și pentru că anterior am avut acea revelație cu șarpele K din Mowgli, controversată discuție că e femelă, că e mascul, nu știu nici eu exact, depinde la ce ne uităm, ca hipnotiza. Deci voi astăzi veți rezista unor cuvinte sau unor idei care v-au hipnotizat. Pentru că până la vârsta de 7 ani noi ne dezvoltăm în hipnoză. Înseamnă că astăzi puteți depăși un tipar anterior, o convingere a voastră interioară, un modus operandi al vostru. Poate astăzi îl conștientizați și faceți un salt în conștiință care vă duce către transformare, către o înțelegere profundă a unei situații și spuneți, treacă și asta. Asta spune cartea de aici. Ca să îndulcim puțin povestea, luăm o carte din setul acesta roz astăzi. Flirt. Să mă deschid la noi oportunități, poate. Sau să o las mai ușor cu poate convingerile mele în relație, pretențiile mele, proiecțiile mele și să mă simt astăzi mai copil, mai îndrăgostit, mai adolescent și așa mai departe. Sau poate cineva flirtează cu voi aici și pentru că am casa 8-a, are un interes, o atracție să vă ademenească șarpele K pentru, nu știu, vedem pentru ce. Și de cealaltă parte avem concentrarea. Concentrează-te pe schimbare, concentrează-te pe schimbarea ta interioară. Nu ceda tentației dacă veți fi ademeniți. Am numerele 3, 5 sau 35 sau din nou 8. Nu ceda tentației, săgetătorul. Este parte din evoluția ta spirituală să înveți răbdarea, dar o răbdare
dobândită prin experiențe anterioare. Busuiocul, te eliberezi de un control al minții, vezi lumina din întuneric, clar vedere, clar viziune, încredere și busuiocul. Deci aveți o protecție pentru această tentație care astăzi poate apărea, dar deschideți ochii mari. Răbdărică. Să vedem. La relație, plan material, emoțional. Aici mai am ceva de adăugat. M-am apucat să fac citirea și după ce am terminat, mi-am dat seama că am făcut citirea pentru data de 9. Deci ceva poate descoperiți sau ceva iese în lumină astăzi. La relație, tranziția către o relație reușită. Prin moartea egoului, prin eliminarea tiparelor limitative, a convingerilor, prin puțină echilibrare, prin puțină armonie, cu multă vindecare, echilibrați situația în relația voastră amoroasă. Că vorbim aici despre persoana la care voi vă gândiți acum și poate cu care nu sunteți alături sau pe care nu o aveți alături, sau că vorbim despre cineva nou care poate apărea în viața voastră, lucrurile sunt numai de bine. Aș îndrăzni să spun că există ceva în legătură cu persoana voastră iubită, ce știți doar voi și restul lumii nu. Și poate astăzi va trebui să confruntați așa sau să scoateți în lumină, pentru unii dintre voi să le luați apărarea. Șapte de spade. Descoperiți o jumătate de adevăr. Sau voi aveți o jumătate de adevăr într-o poveste sau în legătură cu cineva, dar o lăsați așa. Așa cum este. Luați hotărârea să nu mai înaintați către a descoperi ceva ce voi bănuiți. 6 de monede. Luați hotărârea să lăsați lucrurile așa cum sunt. Arătați compasiune persoanei iubite sau persoana iubită se deschide la nivel de compasiune față de voi, tocmai pentru că emiteți energetic blândețe, înțelegere. Și mi-a venit în minte un cântec, Killing Me Softly. Dacă doriți ca cineva să regrete, oferiți-le mai multă blândețe, mai multă iubire. Așa veți reuși. O ieși 2. Așa veți reuși, da, să faceți această persoană să vină către voi. Pentru cei care sunteți separați, sunteți singuri și așa mai departe, încrederea voastră, grija voastră față de voi înșivă, intuiția voastră vă poartă pe drumul cel bun, către sensul potrivit vouă, către omul potrivit vouă. Cineva care are energie de regină de monede, cineva deschis, cineva care are grijă și de casă și este iubitor, etc. Dacă vorbim aici despre cineva din trecut, atunci văd că acela dintre voi care are energia feminină și este cel care exprimă compasiunea, grija față de familie și față de cuplu, de asemenea, astăzi are șansa să afle un adevăr, să scoată la iveală ceva. Și veți avea această punere în fața faptului împlinit de a accepta cele aflate sau nu.
Cumva văd un armistițiu aici, să știți. Și din nou moartea. O tranziție către o stare interioară de liniște. Mai iau un set, pentru că și pe mine m-a făcut curioasă. Ce este cu 7 de spade aici? Persoana voastră iubită spune pe jumătate adevărul, dar voi îl știți pe tot. Pe tot. Și veți avea asul în mânecă, știind informația, ce veți face cu ea. Pentru foarte mulți dintre voi, informația aceasta este o nouă cale. O nouă cale de a intra în armonie cu persoana voastră iubită sau o nouă cale de a merge către direcția potrivită vouă. Astăzi, pentru voi, la nivel de relație, energia vă spune clar viziune, epifanie, iluminare. Mă luminez, îmi dispare ceața din ochi și văd clar și limpede ce am de făcut de acum înainte. Cine este această regină de monede? Cineva care regretă. Cineva care regretă, care se simte sărăcit, pustit pe interior și care se teme. Se teme să nu piardă casa, se teme să nu piardă stabilitatea, se teme să nu vă piardă pe voi, pentru că au mințit. Deci, dragii mei, astăzi, la nivel de relație, aveți treabă de făcut. La nivel financiar, măi, da, 7 ăsta de spade vă urmărește peste tot. Descoperiți niște secrete la serviciu. Cred că pentru unii dintre voi, în proiectul pe care îl aveți de făcut sau în activitatea voastră zilnică, cineva a omis intenționat niște date pentru a vă sabota. Alții dintre voi văd că duceți lipsă de informații pentru a putea prospera, pentru a putea deveni independent într-o anumită privință. Dar, de la 7 ajungând la 8, există progres și există un progres aici de curățare a confuziei, de aducere în lumina unor aspecte care până acum au fost tăinuite sau a unor informații. Pentru alții dintre voi, vă văd că atât de mult efort depuneți într-o anumită direcție, încât sunteți capabili să descoperiți, să faceți o descoperire inovatoare la locul de muncă pentru care să fiți și apreciat. Da, unii dintre voi posibil să fiți promovați la locul de muncă în urma unor lucruri și unor abilități pe care doar voi le aveți. Alții dintre voi descoperiți că, sub o formă sau alta, poate șeful, șefa sau vreun coleg nu s-a ținut de cuvânt și acest lucru poate vă afectează pe voi emoțional sau financiar. Financiar am vrut să zic în primă fază, dar mă înțelegeți. Și aici mi-a căzut din pachet din nou moartea. O tranziție. Deci, astăzi, dragii mei, ieșiți din fel și fel și fel de situații din care nu părea că mai ieșiți vreodată. Cu vorbă bună, cineva vă poartă interesul, dar în direcția potrivită. Cineva posibil să-și ceară scuze sau să vă facă să vă simțiți apreciați astăzi, mai ales la nivel profesional. Pentru alții dintre voi, aveți grijă dacă, nu știu, aveți nevoie de bani și vă împrumutați sau cereți cuiva. Cui cereți? La nivel emoțional, văd că veți avea tentația să aruncați niște cuvinte, să vă apărați, dar energia spune: cel deștept cedează.
rămâi tu în armonie, nu te lăsa tentat de nimic care te-ar putea răni astăzi, oricât de impulsiv sau oricât de mult ai vrea să reacționezi. Mai degrabă răspunde. Ce mai avem aici? Pentru 9 de bâte. 7 de bâte. La nivel emoțional, există tentația să-ți porți de grijă, să nu te mai lași călcat în picioare sau să ieși în față, să ceri poate atenție. Unii dintre voi văd că doriți atenția copiilor care, da, sunt ocupați, fiecare la casa lor și simțiți nevoia să fiți băgați în seamă, poate. 7 de monede, răbdare, din nou răbdare, să înțelegeți că este o zi, o perioadă, ca termen aici avem 8 zile, 8 săptămâni, august pentru unii dintre voi, soarele ca și element, un soare în taur, nu, un soare în săgetător, un soare în fecioară, eremitul, pusnicul. Nu sunteți uitați de nimeni, doar pentru moment lumea din jurul vostru este foarte activă și atunci s-ar putea ca voi să aveți nevoie de ceva și nimeni să nu vă audă. Lăsați lucrurile să se liniștească, fiți înțelepți precum eremitul. Pentru alții dintre voi văd că un copil apelează pentru că are nevoie la voi, dacă sunteți bunici, fie să stați cu nepoții, dacă sunteți părinți, să îi ajutați financiar. Din nou, nu lăsați, nu le puneți întrebări pentru că aveți capacitatea aici. Poate cu acest flirt să duceți lucrurile la nivel de umor, de amuzament, pentru că toată lumea va fi fericită și liniștită. Vedeți că cineva întinde o mână către voi astăzi. Mai luăm o carte. Pasărea Phoenix, din nou transformarea. Ieșiți, dragii mei, din micile provocări ale zilei și reintrați în normalitate, ba mai mult decât atât, vă transformați, cumva căpătați un soi de înțelepciune astăzi, o viziune nouă asupra vieții, poate citiți ceva, poate, nu știu, așa vă treziți voi, dar primiți ceva. Ceva ce are legătură unii dintre voi cu un foc, nu știu, poate are legătură cu credința. Este o carte foarte bună și modul în care mă simt eu acum este liniștit, foarte liniștit. Bani. Bani și timp. Bani înseamnă timp. Vă regenerați financiar. Aveți timp să faceți tot ceea ce vă doriți. Există timp și soluții pentru tot ce aveți mai nevoie să întreprindeți aici. Lucrurile se prezintă într-o notă liniștită. Mă mănâncă palma stângă, nu știu de ce. Poate să fie de bun augur pentru voi. Da, este o zi în care să lăsați lucrurile să treacă pe lângă voi, pur și simplu. Bate vântul frunzele. Karma. Lăsați să treacă. Nu intrați în conflicte, nu creați niciun efect astăzi. Relaxați-vă. Totul este stabil și se stabilizează. Dacă intrați în vreun conflict, iată, vă necăjiți singuri. V-am spus, o să aveți un soi de iluminare, de realizare. Parcă n-ați fi voi în momentul în care
vă veți regăsi într-o situație anume. Sau poate ceva vă zguduie stabilitatea și atunci va trebui să luați o decizie, dar din nou cu calm. Bucurie. Să vă uitați la partea frumoasă a vieții. Bucurie din nou și reușită în iubire. În relația de iubire vă bucurați. Poate descoperirea aceasta vă bucură sau adevărul acesta. Protecție divină, steaua care ne-a apărut parcă mai devreme, da? Se diminuează o distanță, ajungeți mai aproape de ceea ce vă doriți. Fecioara. Păstrați-vă gândurile ordonate astăzi. Văd ceva cu Facebook. Citiți ceva acolo și aveți parte de o surpriză. Nu știu, vedeți ceva neașteptat care aduce lumină în mintea voastră. Arhetipul Fecioarei, eremitul. Astăzi trebuie să găsiți o soluție, să vă schimbați perspectiva, să căutați interior în voi înțelepciunea. Mai văd aici ceva ce are legătură cu fotbalul sau cu un sport. Avem un FC cu steaua, din nou steaua, direcția, FCB, nu știu. Mai văd aici poate o capitală sau ceva ce are legătură cu o capitală. Mai văd aici Ungaria. Vă salut pe toți. Văd ceva ce are legătură cu demipensiune. Dacă cumva nu aveți timp să mâncați prânzul, trebuie să încetați cu acest obicei nesănătos pentru voi. Deci să aveți grijă de stomacul vostru, de voi, de sănătatea voastră, pentru că vorbim despre Fecioară. Da, vedeți ceva și simțiți că vă învăluie energia, vi se face cald, așa cumva ceva. Dar este, vedeți, steaua asta face cu ochiul aici. Este ceva, nu știu, parcă cineva încearcă să vă ademenească. Cine știe? Vă aștept pe voi în comentarii. Vă mulțumesc tare mult și astăzi a rămas acest ce aici. Vă îmbrățișez cu drag, să fiți bine și iubiți și sănătoși și să ne reauzim la fel de bine și de sănătoși în curând. Pa, pa!